Eroare la începerea transmisiunii. Fie ar să fie. E prima oară când primesc așa ceva. Acum s-ar putea să fim. Da. În fiecare seară e o nouă pățanie pe zona tehnică, cu toate aplicațiile acestea minunate, dar iată că i-am venit de hack și de data asta. Servus, Dominic! Salut, Sterian! Bine ați venit la Brașov, sau, mă rog, pe Zoom. Bună seara din Timișoara! Bună Salut seara, din bună seara! Constanța, Brașov și Timișoara! Da, facem o axă transversală a României. Timișoara, Brașov, Constanța. Dar tu Cum știi, sunteți? Alan, că există o axă a primarilor Constanța, Brașov și București. Da, ar trebui să S-au avem și ales ieri. Nicușor aici cu noi. Da, este o axă, dar nu e tocmai o axă a mândriei, mai degrabă o axă a rușinii la ora actuală, pe care încercăm să o întoarcem, să o schimbăm. Până se mai adună lume, cum sunteți? Cum a fost Paștele? Cum sunteți izolați? Uite-l și pe Dominic cu cărți, cu bibliotecă. Da, din păcate nu chiar reușesc să le citesc așa cum mi-am propus, că totuși e destul de agitată cumva viață, chiar dacă stăm acasă cât de cât. Eu am avut de 2 ori am putut să sărbătoresc Paștele și unul odată Paștele Catolic, după aia Paștele Ortodox și chiar de 2 ori cumva mi s-a părut că prin lipsa a ritualurilor cunoscute, cumva esența a ieșit și mai mult în evidență. Pentru mine a fost cumva foarte impresionant și parcă am simțit foarte puternic, mai puternic poate decât de obicei aceste sărbători, fix pentru că simți mai mult ce îți lipsește. Eu sunt la 14-a zi de stat în casă. Mâine urmează să mă aprovizionez din nou și e o experiență fiecare zi, pentru că stăm aici cu copiii. Ca politician, știți foarte bine că lipsești mult, trebuie să, mă rog, ai activitate intensă și de multe ori mă vedeam seara târziu cu ai mei. Acum a fost o experiență reapropierea asta de familie și ne regăsim pe noi înșine. Până la urmă, despre asta a fost vorba, cel puțin pentru mine, dar sper că pentru mai multă lume, încerc să mă regăsesc pe mine și să regăsesc locul așa în spațiu familial. Rezonez cu ceea ce spui, că și eu am program zilnic cu Petra. Azi am făcut bărcuțe din coajă de nucă și am făcut experimente de fizică, cu rolul aerului care face bule în apă și care împinge bărcuțele și da. Aveți grijă ce experimente faceți acolo, să n-aruncați în aer Nu, bucătăria. nu avem un program chestii cu foc. Da. Bun. S-a mai adunat și lume, suntem live, suntem toți trei. Am propus să discutăm așa în mare, să avem o oarecare structură, să discutăm despre criză și despre felul în care se vede ea în comunitățile noastre și la nivel local. Să vedem ce lucruri bune și ce putem învăța unii de la alții și ce putem replica și să discutăm și despre cum vor arăta orașele noastre, municipiile noastre, care sunt poli importanți de creștere pentru România, cum vor arăta post-criză și mai ales vor veni la un moment dat niște alegeri, care e perspectiva de dezvoltare, în ce fel a schimbat criza aceasta întreaga perspectivă și raportarea la viitor pentru comunitățile noastre. Cam astea sunt punctele pe care noi le-am discutat înainte să intrăm în live. Hai să începem. Pe parcurs vom prelua întrebări, vom răspunde la comentarii și la întrebări. Evident, nu putem promite că răspundem chiar la toate. Ce nu reușim să acoperim în direct, promitem să răspundem ulterior în scris, să revenim pe pagină în comentarii la postarea de pe Facebook. Bun. Cine vrea să înceapă?
Dominic, tu cred că ai fost primul care ai fost confirmat din perspectiva da, de pot să încep candidat. Eu. Păi, cum eu cred că criza asta scoate la iveală tot ce e bun și tot ce e rău și despre noi ca oameni, despre noi ca societate, despre cum funcționează instituțiile statului. Deci cumva toată esența acum iasă la iveală. Și pentru, cumva bineînțeles că asta e adevărat și pentru tot ce se întâmplă la nivel național, pentru noi în Timișoara cred că sunt cumva două puncte generale de care este nevoie într-o criză și unde vedem acum că sistemul și administrația locală nu este pregătit pentru aceste nevoi. Și una este colaborare, pentru că cred că acum e foarte important când suntem într-o situație în care nimeni nu are toate informațiile, în care nimeni, nicio singură instituție are toate pârghiile necesare pentru a acționa. E foarte, foarte important ca instituțiile statului să colaboreze împreună și știm noi cum e cu DSP-ul, cu primăria, cu prefectura și dacă sunt diferite partide la vârfurile acestor instituții, deja devine foarte greu. Dar colaborarea nu doar între instituțiile statului, ci și între societate civilă și mediul privat, pentru că ei au, într-o criză din asta, când statul singur nu poate să facă totul, au un rol foarte important de jucat. Și cred că noi vedem, și presupun că asta nu e doar la Timișoara așa, noi vedem că administrația nu este obișnuită să colaboreze cu alte instituții și nu este obișnuită să colaboreze ori cu societatea civilă, ori cu mediul privat. Și asta am văzut foarte mult în primele săptămâni, a fost multă agitație, multă lume a vrut să se implice, dar nu a fost un flux de informații foarte utile. Au fost și încă sunt multe războaie la noi, de exemplu, între DSP și prefectură și spitalele care sunt în subordinea și primăriei și Consiliului Județean. La noi primăria e PNL, Consiliul Județean e PSD și din păcate așteptarea mea ca criza asta de o cumva la ordine globală la un nivel istoric, criza asta cumva să forțeze chiar și jucătorii vechi să colaboreze, nu prea s-a întâmplat cum ar fi trebuit și am văzut mult haos. Și până la urmă cred că noi toți ce facem, să stăm acasă, de ce stăm acasă? Ca să cumpărăm timp. Pentru că virusul nu dispare doar pentru că stăm acasă, nu, dar noi doar încetinim răspândirea virusului ca să cumpărăm timp ca spitalele și sistemele și instituțiile să se pregătească și să cumva să se obișnuiască. Și din păcate eu cred că mult timp s-a resipit. Și al doilea lucru, și după aia termin și vă las pe voi să continuați, al doilea lucru ce este incredibil de important într-o criză este comunicarea. Și iarăși vedem cum actorii politici tradiționali, să zicem, nu sunt obișnuiți să comunice într-un mod deschis, transparent, onest, proactiv cu cetățenii și cu populația și iarăși vedem efectele adverse aceste lipse de comunicare. Doar un exemplu și poate putem să povestim mai târziu mai mult în detalii despre asta. La noi aseară, nu știu, pe la ora 9, primarul Robu a anunțat că de mâine, adică de azi, suntem obligați să purtăm măști și mânuși în spații publice închise. Deci cu 3-4 ore înainte a anunțat chestia asta din neant, fără nicio avertizare sau discuție și bineînțeles că lumea s-a trezit, dar cum să fac acum rost de azi până mâine? După aia a revenit în timpul nopții că dar ok, ne dă nouă o perioadă de grație, 3 zile până când să faci. Atunci timp de 3 zile n-o să ne amendeze. Și după aia iarăși revine cu alte precizări, ce fel de mănuși, ce fel de măști. Deci e un haos comunicațional pentru că clasa veche politică și cei care sunt în administrație nu sunt obișnuiți să comunice clar și transparent cu populația și noi vedem acum efectele
acestor efectele acestor defecte. Deciziile astea, scuze, doar pentru clarificare, deciziile acestea sunt luate la nivel local de către primărie, obligativitatea asta, sau e o decizie a DSP-ului, a cui este? Nu, asta e o decizie a comitetului local pentru situații de urgență, da. Unde cred că e prezent și, și DSP-ul, dar oricum e mai mult sau mai puțin o decizie a primarului și chiar acum iarăși a început o ceartă dacă primarul are dreptul să ia o astfel de decizie sau dacă nu, asta prefectura zice că de fapt primăriile n-au voie să meargă dincolo de ce scrie în ordonanțe militare. Deci mă mir foarte mult uneori cât de multă ușurință și lejeritate se iau anumite decizii foarte grave care au efecte foarte imediate pentru toată populația. Fără niciun fel de dezbatere sau analiză, nu e clar pe ce bază științifică s-a luat decizia că trebuie să purtăm mănuși. Eu sunt pentru obligativitatea măștilor, dar nu pentru mănuși. Mi se pare absurd să trebuiască să purtăm mănuși. Deci e foarte, pe mine mă întristează foarte mult cumva să văd anumite comportamente învățate în 30 de ani de a face politică și administrație în țara asta, să le văd cumva atenuate mai mult decât diminuate în criza asta. Cred că vom discuta destul de mult despre felul în care se iau deciziile. Stelian, dacă vrei să ne spui cum se văd lucrurile de la malul mării. De la malul mării, aparent, se văd frumos așa, pentru că afară e vopsit gardul. Dacă intri în detalii, vei vedea lucruri nu tocmai plăcute. Uite, în anii trecuți, mă întrebam în sinea mea cum ar fi și ce ar trebui să se întâmple pentru ca politicienii din România să ajungă la un numitor comun. Ce ar putea să mă aducă pe mine la un numitor comun cu cel din PNL sau poate cu cel din PSD? Poate o conflagrație, poate ceva grozav, pentru că eram atât de încrâncenați unii împotriva altora. Noi atât de furioși pe corupție și pe toate lucrurile care nu se întâmplau și nu se întâmplă în regulă, încât m-am întrebat întotdeauna care ar fi elementul ăla care să scoată din noi latura umană și uite că, din păcate, suntem puși în fața unei crize de genul ăsta, care în mod normal ar fi trebuit să ne aducă în anumite limite, evident, la același numitor și la masa dialogului, unii cu alții. Așa cum a spus mai devreme Dominic, am încercat efectiv un dialog, am trimis primăriei inițiative, am dat mesaje, aflasem de niște distribuitori de materiale din China, așteptam un răspuns, așteptam un dialog și lucrul ăsta nu e doar la nivel local. Evident că nu s-a întâmplat dialogul, n-am primit niciun răspuns, a fost pur și simplu o opacitate totală, o rezistență și o atitudine din asta pur și simplu netransparentă și lucrul ăsta nu se întâmplă doar la nivel local. Din păcate observ că și la nivel central aflăm de unele decizii foarte importante. Iată, restrângerile acestea de drepturi cu care mulți dintre noi am fost de acord, ba chiar le-am solicitat. Trebuie să renunțăm o perioadă de timp la unele drepturi de a circula liber și așa mai departe pentru a câștiga timp, așa cum a spus Dominic mai devreme. Dar lucrurile astea trebuiau discutate un pic înainte, chiar și la nivel de președinte, cred că puteau fi consultați liderii politici. Avem mare nevoie să vorbim unii cu alții și să ne ascultăm unii pe alții, nu doar noi între noi din USR, cum vorbim în seara asta. Și e bine că vorbim și noi. Și cred că lucrul ăsta se va întâmpla și se întâmpla oricum, a grăbit un pic genul ăsta de întâmplare dialogul nostru, oricum aveam de gând să stăm și să învățăm unii de la alții,
dar interinstituțional și între formațiuni și între oamenii politici trebuie să existe dialogul ăsta. La Constanța, vă spun foarte clar că este, administrația publică este în logică de campanie electorală. Aș fi dorit foarte mult să nu se întâmple lucrul ăsta, dar totul este de imagine, totul este de fațadă, circulă mașinile acelea cu... Am descoperit apa caldă, știți, la Constanța. Am descoperit săpunul și am descoperit că străzile din când în când trebuie spălate. Și se prezintă chestia asta ca și cum ar fi o măsură extraordinară când ea de fapt ține de normalitate. E normal să te speli pe mâini, e normal să speli străzile, pentru că nu există numai coronavirus pe lumea asta. Există multe alte bacterii, multe virusuri care trebuie eliminate și trebuie să fim pregătiți zi de zi pentru lucrurile astea. Nu vreau să vă povestesc toate măsurile care s-au luat în perioada asta. Spre exemplu, s-au oprit semafoarele. O chestiune pe care n-am mai văzut-o, nu știu la voi în orașe dacă s-au oprit semafoarele, s-au dat la mașini, nu pot să vă spun câte mașini s-au dat peste cap prin intersecții. Unii au aplaudat pentru că ajungea într-adevăr din punctul A în punctul B mai repede, alții evident că au criticat, dar cert este că nu ieșim din... Nu, administrația publică nu iese din logică de campanie și asta e foarte grav. Într-un moment în care tu trebuie, și toate instituțiile, spitalele, primăria, toți trebuie să spună ce au nevoie să recunoască. Dom'le, uite, până aici ne-am pregătit, lucrurile astea le stăpânim, de aici încolo mai avem nevoie de niște bani, de niște aparate, de niște lucruri. Și se adune pe toți în jurul lor, astfel încât să iasă lucrurile mai bine, nu se întâmplă chestia asta. Da, nu știu cum e la Brașov. Mi-am asumat cumva rolul ăsta de gazdă și n-am fost o gazdă foarte bună, dar am așteptat și să se mai adune participanți și privitori în live și vreau să vă zic din start că sunt foarte fericit să vă am alături pentru că sunteți doi oameni fantastici și cu povești diferite, dar cu totul speciale. Mi se pare... foarte inspirațional Dominic cu felul în care s-a îndrăgostit de România și s-a mutat în România și acum avem, iată, șansa asta să avem un candidat foarte fain la Timișoara și un oraș care se definește prin esența lui ca fiind multicultural, cu trei catedrale și așa mai departe și cred că Dominic cu felul în care vorbește perfect românește, dar cu toată mentalitatea lui vestică e un candidat foarte bun. Iar despre Stelian, cu care sunt coleg în Parlament, nici nu cred că trebuie să fac vreo introducere, alta decât că este acel om care a pus muzică simfonică lui Ciordache și care a fost acolo în linia întâi în lupta pe justiție în ultimii ani. Da, vreau să vă zic și despre Brașov și, de fapt, nu numai despre Brașov, despre întregul cadru pe care îl descriem cu fiecare dintre noi, pentru că sunt foarte multe puncte comune. Partea asta de lipsa a comunicării pe care o resimțim atât la nivel parlamentar, au fost foarte multe inițiative, demersuri, scrisori, deschidere dinspre noi, către actul guvernamental și la nivel central și la nivel local. Și n-am primit răspuns, la modul nici măcar mulțumim, ne vom gândi la asta. Avem bucuria pe anumite măsuri și pe anumite zone că ceea ce am cerut într-adevăr s-a transformat în măsura aplicată și avem o listă cu lucruri de genul acesta. Dar cam acolo, cam atât. Adică nu a existat un dialog și faptul că nu a existat un dialog arată de fapt o problemă mai de bază, mai de fond a clasei politice, lipsa de substanță și lipsa exercițiului dezbaterii. A fost surprinzător pentru un om nou în politică să ajungă în Parlament și să văd că de fapt Parlamentul, care ar trebui să fie un model pentru dezbatere și pentru cadrul al dezbaterii, nu are nimic din zona asta. Tot ce înseamnă cadrul acela de dezbatere academice de se practică prin licee și la nivel de exercițiu de oratorie și de argumentație,
este departe, adică în Parlamentul nu e deloc așa. În Parlament e un om care ridică mâna și câteva zeci sau sute în spatele lui care ridică la fel și cam asta e tot. Nu există decizii luate pe baza unor argumente sau a unor contraargumentații. Iar treaba asta se vede cu atât mai mult, mi se pare, acum, în contextul de criză. Pentru că dacă nu ești obișnuit să-ți iei valoare din dezbatere și din ce are de adus într-o discuție și într-o decizie un partener sau un opozant, nu o vei face nici acum, când ești cumva cu cuțitul la os. Și se vede foarte bine la toate nivelurile. Pe de altă parte, sunt de acord cu ce ați spus voi, că imaginea, deși multă lume spune nu e acum momentul de campanie și pentru campanie și să lăsăm politica deoparte, ceea ce dovedesc cei care au puterea este exact asta, că ei știu să facă PR și știu să facă doar campanie și refuză să colaboreze și să împartă un eșec sau o victorie, depinde cum va fi, încă nu știm. Încă sunt multe semnale de îngrijorare pe felul în care va evolua România în contextul ăsta de criză. Nu reușesc să le împartă cu cei care ar avea ceva și care ar dori să contribuie. Iar acțiunile mi se par acțiuni de PR, cum spuneai tu, redescoperim săpunul și îl prezentăm ca pe o mare victorie. Și la Brașov am avut cumva reversul medaliei. Au fost măsuri care au fost impuse de la centru și pe care autoritatea locală le-a contestat. A încercat să găsească tot felul de tertipuri. De pildă, obligativitatea aceea a dezinfecției în scările de bloc și în spațiile comune. Păi și la Constanța, cred că a funcționat taxa aceea, dar în sens negativ. Au semnat o scrisorică împreună și da, au protestat. După, nu mai știu, 10 zile sau ceva de genul ăsta, a și existat o revenire, un fel de erată. Nu mai era obligativitate, era recomandare. Recomandare, așa e, da. Nici la noi n-au reușit să facă nimic. Da. Vreau să zic despre doar modul... Vreau să termin, că de acolo ai început tu și vreau să închid cumva ciclic. Relația cu societatea civilă e foarte importantă, relația asta, și dacă ne arată ceva... Perioadele dificile din istoria neamului nostru ne arată că știm să fim uniți atunci când ne e greu. Știm cu toții că mult din ce înseamnă sentimentul ăsta de nostalgie pe care bătrânii l-au față de perioada dinainte de 89 se referă strict la legăturile interumane. Când ne e greu, noi știm să fim aproape unii de alții și să lucrăm împreună. Iar treaba asta se vede la nivel de societate civilă. Vedem, am văzut azi o reacție la postarea ministrului Muncii, care cumva și-a rugat toate meritele și spunea că societatea civilă n-a prea făcut lucruri. Și am văzut o listă lungă de organizații din toată țara care au făcut lucruri în plan local. Avem și noi la Brașov, avem Fundația Comunitară, avem grupul Vă Ajutăm din Brașov, care s-au mișcat foarte repede. Acțiunile de suport pentru vârstnici, astfel încât să nu mai iasă din casă, au început undeva 11 martie. Adică la vreo 3 săptămâni înainte să-și pună primăria problema să facă ceva echivalent. Iar după ce și-a pus problema să facă ceva echivalent, au făcut mai mult PR și mai mult s-au cățărat pe ideea asta. Deși există un fel de protocol în care există colaborare, dar... E mult dezechilibrată colaborarea asta. Scuze, atâta voiam să vă dau ca input și cred că e foarte important și acolo e marele eșec de până acum, relația autorităților cu societatea civilă. E ca un dans din ăsta foarte stângaci, acolo unde se întâmplă, că în unele locuri nu se întâmplă. Iar acolo unde se întâmplă e stângaci exact la modul în care nu vrei neapărat să dansezi, vrei... să pleci cu fata acasă, habar n-am cum să zic mai direct. Adică există un interes politic și cam atât. Pentru că în rest, când e vorba de luare de decizii, nu există consultare și nu există implicare pe direcția asta. Bun, voiai să zici ceva, Dominic? Da, adică voiam să zic ceva despre a face campanie și după aia despre societate civilă. Și noi, de exemplu, am avut un caz foarte, nu știu, foarte aproape scârbos, aș spune. În primele zile, noi avem un spital destul de bun de boli infecțioase, cu niște cadre medicale foarte impresionante. Și da, la începutul crizei, încă, sau cred că încă e așa, cât spitalele nu sunt supra
solicitate. Încă fiecare caz de COVID-19 ajunge la spital, chiar dacă la un moment dat, când o să avem mai multe cazuri, cazurile ușoare sau asimptomaticii se pot vindeca și de acasă. Dar în momentul în care fiecare, chiar și cei care nici nu au simptome, ajung la spital, sunt tratați acolo și la un moment dat pot să plece din spital când testul lor iasă negativ. Iar primarul nostru a început, mai ales la începutul crizei, pe un cartonaș galben, albastru, culorile PNL-ului, să anunțe fiecare vindecare în spitalul primăriei, ca și cum el personal a vindecat acești oameni. Și asta mi s-a părut un exemplu cum să te folosești cumva de criza asta în scopul clar de a te promova pe tine, cum am spus, aproape scârbos. Noi am avut un alt caz, că el a scris o scrisoare către cetățeni și a pus peste tot afișe cu fața lui mare, și cumva scrisoarea cum vede el situația, și care el zice a fost o scrisoare strict neelectorală, doar cum un președinte se adresează cetățenilor, așa se adresează și el ca și primar, ca un semn de încurajare și nu știu ce. Dar iarăși această scrisoare, pe lângă faptul că a fost o poză mare cu domnul primar Robu, a fost plin de laude de sine și cât de tare și cât de mult a făcut și cât de mulți bani a dat spitalelor. Și genul ăsta de a gestiona criză nu inspiră foarte mult încredere, pentru că până la urmă trebuie să iei decizii care sunt necesare pentru criză și nu decizii pe baza unor considerente de PR. Și asta se leagă cumva cu societatea civilă. Acolo trebuie să recunosc că și eu mi-a trebuit cumva o săptămână, două, la începutul crizei să mă adaptez realității. Pentru că recunosc că pentru mine e foarte, foarte greu de acceptat că se fac strângeri de bani pentru dotarea spitalelor. Pur și simplu nu cunosc acest mod de a dota un spital public, pentru că în momentul în care e nevoie acolo de ceva, ok, păi deja contribuim, avem un stat, atunci dacă e nevoie de mai mult, băgăm bani mai mulți. Și ideea asta de a strânge fonduri private, pe lângă faptului că oamenii au dat ani de zile, au dat bani în plic, pe lângă faptului că din taxele noastre și contribuțiile noastre se finanțează spitalele, acum cumva printr-o a treia linie de finanțare să contribuim, cumva mi s-a părut la începutul crizei foarte revoltător. Între timp am înțeles și am acceptat cumva că pur și simplu statul se mișcă atât de greu, că era necesar pentru anumite echipamente să le cumpărăm foarte, foarte repede, indiferent de unde vin banii, și noi am avut o coaliție foarte, foarte faină de mai multe ONG-uri din Timișoara care au strâns o sumă mare pentru dotarea spitalelor. Acum, între timp, se reprofilează puțin mai mult în zona socială, unde nevoile cresc. Dar totuși, cred că cu cât de mult mă bucur și eu am donat și noi la un moment dat am avut șansa să cumpărăm mii de mănuși și am sunat repede la spitale, au zis da, avem nevoie, am făcut repede comandă, am strâns banii și am dat mănușile spitalelor fără să mai postăm pe Facebook sau nu știu ce. Deci cu cât de mult mă bucur că există aceste inițiative, aș vrea să ne fie clar că fiecare donație către un spital de stat este un semn de eșec pentru cei responsabili politici. Nu ar trebui să se întâmple. Și mie nu-mi plac comparațiile cu Germania, pentru că nu candidez ca și neamțul, candidez ca timișorean. Dar totuși, pentru mine e foarte, foarte straniu ideea asta. Și în Germania, în toată criza asta, nu am văzut niciunde să se strângă bani pentru un spital. Cred că rolul societății civile este acolo, ai zis tu, în relații interumane, în voluntariat pentru bătrâni, în zona socială, unde într-adevăr instrumentele statului nu ajung pentru chiar a ajuta oamenii. Și în perioada asta scurtă de criză, unde era
urgență maximă, cumva mi s-a părut ok să donăm pentru spitale, dar trebuie să ne trezim, asta trebuie să fie un semnal mare de alarmă că sănătatea și sistemul sanitar are nevoie de o reformă majoră și niciodată nu mai trebuie să ajungem într-o situație în care cetățeni să doneze bani pentru spitale de stat. Da, noi am avut și noi o situație similară la Brașov, au fost chiar două campanii, Fundația Comunitară și a mai fost și o campanie de la Zi de Bine pentru dotarea spitalului de boli infecțioase. Ce mi s-a părut dincolo de gestul acesta minunat venit dinspre societatea civilă, mi s-a părut un simptom foarte grav, faptul că nu aveam la un moment dat teste, deci nu mai exista, cred că vreo 5 zile sau 6 zile n-au mai existat teste real-time PCR pentru Brașov, iar primele teste care au ajuns tot pe filiera societății civile, adică au reușit niște voluntari și niște ONG-uri într-un domeniu în care nu se pricep să obțină 1000 de teste, 500 și 500, au fost două ONG-uri, cele pe care le-am menționat, 500 și 500 să rezolve o problemă gravă și urgentă a sistemului. Stelian, dacă vrei să adaugi ceva. Eu am avut senzația în perioada asta care a trecut că suntem cumva pe cont propriu, pentru că administrațiile au reacționat foarte greoi, s-au contrazis, s-au bâlbâit, n-au dat dovadă de receptivitate și efectiv senzația asta am avut-o și asta au făcut oamenii. Oamenii n-au stat cu mâinile în sân, s-au mobilizat, au încercat să se gândească, să vadă ce pot face ei înșiși și au făcut lucruri. Unii au donat, alții au văzut alte nevoi, au încercat să ia legătura și să facă cumpărături bătrânilor care nu se pot deplasa și așa mai departe. Eu sper că noi nu ne vom transforma. Sper că în momentul în care vom fi în acele funcții publice, nu vom face precum cei de acum, care acționează doar în funcție de PR. Da? Ăsta e singurul element pe care îl iau în considerare. Și vom păstra așa o rezonabilitate și o umanitate în noi, astfel încât să nu profităm de astfel de situații. Adică nu văd ca unul dintre noi să se apuce, în loc să întrunească Consiliul Local și să ia o decizie de urgență, să aloce bani la spital, se apucă să doneze din buzunarul propriu și să pozeze în acel mecena care salvează el propriul oraș. Nu despre asta e vorba, nu asta trebuie să facă un politician, să vină să arate că are banii, buzunarele doldora și iată, face el o donație și salvează propriul oraș. Deci cred că ne-am pierdut uzul rațiunii dacă facem așa. Trebuie să ți întrunești Consiliul, eventual să o faci într-o metodă sau într-o modalitate care să asigure distanțarea socială și nu știu dacă în orașele voastre s-au adoptat acele hotărâri de Consiliu care să permită, cum facem la Parlament, să se ia decizii, să se țină ședințe de consilii locale la distanță. În Constanța am avut o astfel de propunere, am văzut ce au făcut și colegii de la București, au lansat astfel de propunere. Știu că la Cluj s-a adoptat o astfel de hotărâre, deci într-o modalitate de genul ăsta se putea lua o decizie administrativă. Sunt chestiuni și mă uit, studiez foarte atent cum reacționează politicienii noștri și îmi fac o listă așa cu lucruri pe care să nu le comit la un moment dat, să nu fac așa cum fac unii dintre ei. Oamenii au nevoie de încredere și au nevoie să se adune în jurul cuiva. Este nevoie de astfel de oameni în jurul cărora să se adune ceilalți pentru a gestiona toată energia asta pozitivă, pentru că oamenii au de dăruit, au de dat, vor să facă lucruri, dar cineva trebuie să gestioneze și să-i dirigeze pe ceilalți. Cine să facă lucrul ăsta dacă nu un primar, dacă nu un președinte de Consiliul Județean,
dacă nu un premier sau nu un președinte de țară. Și când ar fi momentul mai potrivit decât într-o situație în care avem cumva un singur dușman care nici măcar nu este un om sau un grup de oameni, ci un virus. Adică acum e momentul cumva să de unitate și de această coagulare, dar încă o dată eu cred că din păcate avem oameni care nici măcar nu înțeleg ideea de coagulare sau de comunitate sau de cum să construiești o comunitate, pentru că au ajuns în funcție lor din alte considerente. Eu am vorbit în primele săptămâni, am vorbit foarte mult cu medici, am vorbit la telefon, am vorbit foarte mult cu antreprenori și foarte mulți au zis, nu m-a întrebat nimeni de care e părerea mea, care e perspectiva mea, chiar dacă ar fi avut multe de contribuit ca și informații, ca și idei și așa mai departe. Și de aia cumva e atât de trist că nici măcar criza asta în anumite privințe nu reușește să cumva coaguleze o forță pozitivă. Mai vreau să zic ceva, Stelian, pentru că ai zis tu și foarte bine ai zis, tu speri că noi o să facem lucrurile altfel și cred că e foarte important să reflectăm într-un mod foarte onest asupra acestei chestii, adică ce am face noi altfel, de ce e mai mult decât doar vorbe că noi o să guvernăm cu un alt stil. Și acolo neapărat trebuie să vorbim despre felul în care sunt puși oamenii peste tot în administrație, inclusiv în spitale. La mine în comentarii a comentat cineva că inclusiv managerii de spitale sunt cumva numiți politici și că și asta este o problemă și îi dau dreptate. Și noi vedem asta la DSP și în multe alte structuri, dacă toate numirile politice au fost făcute doar, sau nu, numirile administrative, toată recrutarea administrației publice este făcută doar după considerente politice, atunci într-o criză din asta nu ai profesionalismul necesar pentru a gestiona criza. Și acolo dacă mă întrebi ce am face noi diferit sau ce trebuie să facem diferit, asta este cel mai important punct, să profesionalizăm administrația publică și să nu mai luăm oameni doar pe baza carnetului de partid sau unor pile sau nu știu ce, ci pentru că sunt competenți. Pentru că într-o criză din asta vedem unde duce sistemul ăsta bolnav, că până la femeia de servicii, până la portar, toți sunt numiți politici. Da, sunt de acord cu ce zici, Dominic, și vreau să revin la ceva ce a spus Stelian, că ne-a ridicat cumva o minge la fileu cu... ai spus că speri să nu ne schimbăm. Eu cred că nu avem cum să ne schimbăm din două motive. Motivația oamenilor care s-au implicat în politică fără promisiunea asta, adică nu mă implic pentru o sinecură, nu mă implic să mă căpătuiesc, mă implic să schimb ceva în bine, este fundamental diferită de motivația politicianului clasic. Asta unul la mână. Și doi la mână, relația noastră, a fiecăruia dintre noi, cu societatea și cu cei care ne urmăresc este fundamental diferită. Mă gândesc atât la lucrurile bune pe care le facem și la lucrurile rele pe care le facem când mai dăm câte o gherlă cu câte un vot sau cu ce se întâmplă la Parlament, reacția e una foarte promptă. Deci există accountability, există acel dialog și mod direct de a ști că cineva te urmărește și că răspunzi în fața cuiva. Este un act de bază care ar trebui să fie fundamentul oricărei relație politice și oricărei construcții politice. Dar act și construcție care a lipsit. Deci nu a existat până acum genul ăsta de raportare la politic. Să fie cineva pe care îl iei la șuturi pe Facebook atunci când merită, cineva pe care îl urmărești într-o seară, într-un live sau cu care poți să inițiezi un dialog direct. Și de asta spun că există niște schimbări structurale care poate nu sunt atât de simplu de văzut la o primă privire. Noi ne și lovim de stereotipul ăsta cu toți politicienii sunt la fel, cu toții ne veți dezamăgi. Tot aud treaba asta din primul moment în care
am intrat pe ușa unui partid. Din momentul ăla deja am dezamăgit pe cineva. Adică nu conta, nu trebuia să mai fac nimic altceva decât ideea că ai intrat în politică, era un stigmat. E, faptul că se schimbă încet încet raportarea, nu pentru toată societatea, ci pentru o parte a ei, raportarea la politic, este un lucru mare și e primul pas spre a schimba. Am văzut în plan local o reacție și au fost câteva gafe pe care le-a făcut PNL-ul, că avem administrație locală PNL, când s-a apucat să meargă cu veste și îmbrăcat cu insignele partidului să distribuie niște abțibilduri cu numărul de telefon la care vârstnicii pot să apeleze. Și reacția a fost foarte promptă, chiar și-au cerut scuze după treaba asta. Adică există o societate civilă care e foarte atentă la ce se întâmplă în zona politicului. Încă nu este majoritară și la asta vom avea de lucrat. Dar se schimbă relația asta și îmi dă foarte multă speranță că nu se va întâmpla ceea ce spuneai tu, Stelian, că nu ne vom schimba, nu avem cum. În momentul în care încerci sau apare măcar vreun gând, vreo frică, vreo temere că ne schimbăm, imediat oamenii reacționează foarte brutal. Mă bucur că ești așa optimist, dar acum le percep de la mine. Acum, cum să spun, nu vorbim de noi trei, vorbim de un partid deja mare și între noi, la un moment dat, unii poate se vor schimba. Adică eu accept și lucrul ăsta. Ideea este să ne uităm foarte des și foarte atent în oglindă, să vedem că înainte de a fi politicieni, înainte de a fi ingineri, avocați sau ce mai suntem fiecare, suntem oameni. Și să nu ne pierdem doza aia de bun simț și de umanitate, pentru că altfel devenim niște roboței în goană, ahtiați după like-uri și după voturi, care acționează irațional. Și ce văd eu în jur este, sunt acțiuni iraționale ale unor politicieni. Aș vrea însă să și apreciez unele interacțiuni pe care le-am avut, pentru că au fost politicieni care sunt acum la putere, care au răspuns la mesaje. I-am trimis domnului Vela, spre exemplu, câteva mesaje. Unul legat de navigatori, de situația navigatorilor, care era o situație specială și trebuia rezolvată cu celeritate. Au mai fost și altfel de... I-am trimis și prefectului de Constanța niște mesaje, au răspuns. Deci, eu apreciez foarte mult lucrul ăsta. Când celălalt îți răspunde, când vede că ceea ce încerci să faci nu este de fațadă, este o mână de ajutor pe care încerci să o întinzi și când apreciază la rândul lui acest gest. Cred că așa se poate construi mai mult decât un partid sănătos, se poate construi încet, încet o clasă politică altfel. Și poate cu timpul vom reuși și în România să ajungem la situația în care politicienii să nu fie considerați oameni de o factură foarte proastă. Cred că ce ați spus amândoi e foarte important. Aș vrea să revin la punctul ăsta. De unde vin politicienii? Cum recrutăm politicienii? Cred că, în primul rând, pentru noi în USR e foarte important cumva din mecanismul ăsta de recrutare și faptul că noi avem, de exemplu, alegeri deschise pentru orice poziție. Noi toți trei am fost aleși cumva într-o competiție deschisă. Eu am avut trei contracandidați, printre care un senator USR, adică nu m-a pus nimeni acolo. Cred că asta e foarte important pentru că fix deschide sistemul politic pentru alți oameni care vin din mai multe părți ale societății și cred că asta e foarte, foarte important că clasa politică să nu mai trăiască pe o planetă separată, ci cumva să chiar să fie oglinda societății. Și oglinda societății nu înseamnă că noi suntem oameni mai buni neapărat, pentru că și în societate cumva sunt oameni așa și așa, dar măcar totuși reprezintă o diversitate mai mare în societate. Și mi se pare chiar un pic paradox în criza asta că
acest avantaj pe care eu cred că îl avem e un pic un dezavantaj în criza asta. În sensul în care mulți membri USR sau Alianței USR Plus sunt membri implicați în societate, în diferite contexte. Mulți sunt foarte implicați în societate civilă. Și în această criză, cumva bineînțeles că fiecare sau mulți dintre ei s-au implicat acolo de unde vin, cumva. Nu cu sigla USR lipit pe frunte, ci pur și simplu pentru natural, exact. Și în același timp, e cumva mare asta întrebare, dar voi de la USR ce faceți în criza asta? Păi uite, suntem ca și adivineri care s-a dus un senator USR care s-a dus să managerească un spital. Alții care se implică în acțiunile astea de voluntariat și așa mai departe. Acolo suntem, poate nu cu sigla fix pentru că nu vrem să facem campanii, dar totuși suntem implicați, dar nu se vede la fel de bine. Oricum, cred că trebuie să ne și, nu știu, imunizăm împotriva unor critici, pentru că cum faci, nu faci bine. Dacă faci ceva, înseamnă că faci campanie, și dacă faci ceva fără să lipești sigla partidului pe frunte, înseamnă o să ți se reproșeze că nu faci nimic. Asta e, dar oricum cred că după criza asta se vor cumva va fi un alt joc, atunci o să fie timp pentru campanie, atunci o să fie timp pentru argumentele noastre. Acum cel mai important e să fim constructivi și să ajutăm acolo unde putem. Mă bucur că ai deschis discuția asta, pentru că vreau să aduc un caz, un studiu de caz de la Brașov. O avem pe Flavia, care e colega noastră și care de 10 ani de zile activează în zona asta a serviciilor sociale. Oferă îngrijiri la domiciliu pentru persoanele care au nevoie, are un ONG pe zona asta, deci e zona ei de competență și de activitate și are o experiență relevantă în domeniu. Flavia, evident, când a înțeles despre ce, cu ce provocări vine toată izolarea asta și distanțarea socială, s-a gândit și a făcut această inițiativă cu Vă ajutăm. Și noi am zis de la început, asta trebuie să fie un demers civic, nu are nicio treabă cu politica, pentru care nu a fost branduit în un fel, nu a fost asumat de partid, de filială, ci a fost demersul Flavii în care oamenii, persoane fizice s-au dus și au ajutat. Și există inclusiv membrii PNL și PSD care ajută, e în grup, un grup de Facebook care s-a organizat foarte fain și care a ajuns la vreo 3.000 de membri. Deci Flavia a făcut asta împreună cu grupul și cu societatea civilă vreo 3 săptămâni. Până când primăria a zis, ok, vrem să alocăm și noi niște resurse, să vedem cum putem ajuta. Așa s-a pus pe picioare un demers mai larg. În continuare a crescut, avem un call center cu multe linii, tot ce se întâmplă e foarte fain și bazat pe mult, mult, mult voluntariat. Și acum a existat o linie de atac venită dinspre PNL, cum că au descoperit ei că Flavia e de fapt membru USR. Și uite, Flavia, care e viitor candidat la Consiliul Local, practic se cațără pe o acțiune civică. Când de fapt ea face de 10 ani face treaba asta. Și de multe ori mi se pare că noi ne simțim mult mai bine și mai natural făcând lucruri și mergând în stradă și fiind de fapt societatea civilă din rândurile căreia ne tragem, decât făcând PR și comunicare politică. Este un meci în care noi pierdem constant pe linia asta de PR și de comunicare politică. Iar alții care nu fac lucruri știu să fac exact asta. Știu să fac exact comunicare. Aș contrazice, Alen. Cred că pierdem pe de-o parte și poate câștigăm pe de altă parte, pentru că ăsta e un element care ne diferențiază de ceilalți politicieni și sunt lucruri care se văd și lucruri care poate nu se văd, dar se simt. Eu cred în chestiunea asta și cred că lumea simte, poate n-a avut de ales până acum și nu a avut pe cine să simtă. Cred că acum au pe cine să simtă, că sunt dintre ai lor și să simtă intențiile bune.
partea a doua de la care să construim, într-adevăr. Dacă sunteți de acord, iau și o întrebare pentru care are legătură cumva tocmai la tema asta a relației dintre politic și societate civilă. Victor ne întreabă ce se întâmplă în cele trei orașe în momentul în care vorbim din perspectiva bugetării participative și a finanțărilor nerambursabile a activităților non-profit. La Brașov e destul de simplu. Au fost tăiate fondurile pe finanțări culturale, au fost tăiate complet și chiar am avut un live în care am invitat oameni din zona culturii care spuneau că înțeleg contextul, că nu vom mai avea festivaluri și evenimente cum aveam, dar că ar fi trebuit măcar redimensionate și dacă existau 10% pentru niște proiecte mai mici pentru adaptare din asta în mediul online ar fi fost bine, dar iată, nu am avut, au fost tăiate total, iar bugetarea participativă a fost prima dată anul acesta când primăria a organizat așa ceva, fără dezbatere, fără decizie în Consiliul Local, practic s-a organizat dintr-un fond de rezervă și a ieșit un mare scandal pentru că un membru PNL își depusese sub numele lui vreo 14 proiecte sau multe oricum din cele care fuseseră declarate eligibile și după aia peste noapte s-au schimbat denumirile deponentului. Deci acolo a ieșit o întreagă circotecă din treaba asta și cu toate astea nu a fost anulat apelul de proiecte, încă sunt în evaluare din câte a anunțat primăria. Deci cam asta e ce se întâmplă la Brașov, ne dăm cu stângul în dreptul în loc să lăsăm societatea civilă să vină cu proiecte. În Constanța zice și eu două lucruri. Împreună cu consilieri din PNL, la noi relația este alta decât în Brașov și în Timișoara cu PNL-ul, am avut un proiect de hotărâre de consiliu pentru bugetare participativă. Din păcate, PSD-ul l-a ținut în sertar. Și asta este o poveste frumoasă, bugetarea participativă la Constanța, ea lipsește cu desăvârșire. În privința alocărilor bugetare, am descoperit de curând licitații pentru achiziții de băncuțe cu LED-uri din lemn de tropical și nu știu de care. Bineînțeles că în continuare merg borduriadele, se pun stâlpișori din metru în metru. E tot mazăre și... primar. În realitate, da, în realitate pare că e tot mazăre primar, adică oficial nu, dar pare că e tot el. Umbra lui Mazăre la Constanța, știi cum e. Suntem pe un drum greșit aici și e clar că sunt multe de făcut. Acum să vedem, vara era anunțată cu multe concerte, bineînțeles multe dintre ele cu iz tot așa electoral, cu bani unii dintre ei aruncați pe fereastră, să vedem ce ne rezervă viitorul și vara asta, toamna, cum vom ieși din criza asta, cât de șifonați sau nu, poate sperăm cu toții că o să ne revenim repede. Din punctul meu de vedere, trebuie să ne păstrăm o doză de normalitate, că parcă am devenit niște zombi, așa, parcă ne uităm unii la alții deja ciudat când intrăm într-un magazin. Trebuie să ne obișnuim cu bazaconia asta, cu bâzdâgania asta care circulă printre noi. Sperăm să dispară cât mai repede, va dispărea asta, vor apărea altele. Ce cred eu că trebuie să devenim foarte eficienți, administrațiile publice trebuie să fie foarte eficiente și să ia decizii rapide, trebuie să ne adaptăm foarte rapid și la nivel individual, dar și la nivel de administrații, pentru că provocările viitorului sunt deja provocările prezentului, adică avem de a face, iată, cu o primă criză majoră, o pandemie de genul ăsta, dar avem schimbările climatice care ne bat la poartă din ce în ce mai insistent și ne învățăm copiii să se adapteze foarte ușor, să știe de toate și să reușească să descurce. Și noi trebuie la fel să ne adaptăm foarte ușor de la o situație la alta. Nu se știe cum o ia și clima și lumea ia o întorsătură, astfel încât noi trebuie să fim în permanență pregătiți pentru orice.
Asta cred că trebuie să facem pe viitor. Și să nu ne isterizăm. Asta e foarte important. Să înțelegem că lucrurile sunt într-o continuă schimbare, într-o schimbare accelerată. Și noi trebuie să găsim soluții la fiecare problemă pe care o vom întâmpina, că vom avea multe probleme. V-am spus deja de unele dintre ele, dar sunt curios ce părere aveți și voi. Chiar mă bucur că ai dus discuția în direcția asta de viitor. Eu cred că, și am spus asta într-un mesaj de Paște, eu cred că trebuie să percepem criza asta nu ca o criză, ci ca o transformare. Și chiar cred că avem de a face cu o ruptură majoră, culturală, economică, politică, la nivel mondial, care o să se resimtă în comunitățile noastre. Și trebuie să ne întrebăm cum va arăta diferit această nouă lume și cum vrem să formăm noi această lume. Pentru că nu vrem ca această transformare să se întâmple cumva într-un mod aleatorie, fără să influențăm noi ceva, ci noi de fapt vrem, am zis, dacă virusul acum ne schimbă jocul, măcar să fim noi cei care rescriu regulile. Adică totuși să păstrăm noi cumva control asupra procesului ăsta de transformare. Și e interesant că întrebarea a fost și despre bugetare participativă, pentru că cred că asta e o mică parte a răspunsului. Eu cred că dacă ne întrebăm ce va schimba acest virus, ce va schimba această experiență prin care am trecut. Și cred că un lucru foarte evident ce se va schimba este că o să redescoperim și mai mult valoarea unor comunități funcționale mici. Și dacă ne uităm la orașele noastre, eu pot să vorbesc doar de Timișoara. Timișoara încă este guvernată, administrată ca și o singură entitate, când de fapt avem și istoric și cultural, vorbind mai multe cartiere, care fiecare are propriul caracter și acolo de fapt este viața orașului, trebuie să devină palpabil și concret pentru cetățenii. Iar noi trebuie să creăm niște comunități în aceste cartiere și să punem cumva semințele acestor comunități în aceste cartiere. Și asta privește felul în care cum gestionăm spațiul public, cum gestionăm spațiile verzi. Trebuie să creăm un spațiu unde avem și loc pentru distanțare socială, o să fie și în viitor o temă importantă. Deci avem nevoie de mult mai mult spațiu pentru noi oameni, avem nevoie de, acum simțim cât de mult ne lipsește natura, avem nevoie de spații calitative, de spații verzi, dar avem nevoie și de moduri cum oamenii pot să formeze o comunitate mai mică în cartiere. Și cred că, de exemplu, bugetul participativ este un instrument foarte important pentru asta. Că așa, cumva, legătura între tine și administrația orașului devine mult mai concret dacă te gândești pentru ce ai vrea să cheltuiești banii publici în cartierul tău și să mai și votezi, să propui ceva, să votezi ceva, poate chiar să implementezi ceva. Deci cred că în direcția asta trebuie să ne gândim, pentru că în niciun caz nu putem să lăsăm această criză să ne distanțeze și mai mult, ci cumva să facă ca comunitățile noastre să fie și mai fragmentate. Și să, în niciun caz, cei care sunt singuri, bătrânii care trăiesc singuri, să fie și mai singuratici ca rezultat al acestei crize. Dimpotrivă, e responsabilitatea noastră ca și politicieni și ca și administrație publică să creăm noi punți, să creăm noi șanse de a construi o comunitate și de a integra oamenii, pentru că altfel o să trăim cumva într-o distopie de societate fragmentată în care toată lumea, cum ai zis tu, Stelian, cumva se sperie și se ferește de concetățeni și nu pot imagina că asta ar putea fi o viață fericită. Vreau să adaug și eu, să preiau practic din punctul unde ai lăsat discuția legat de integrare. Dacă e să ne raportăm la ce va însemna perioada de după criză și la oportunitățile pe care criza asta ni le arată și inclusiv la turnesolul pe care ea ni-l oferă, cred că
ne poate ajuta și ar trebui să învățăm cum să integrăm și cum să lucrăm împreună, cum să creștem coeziune, cum să creștem interdependențe și interconectivitatea asta. Mă uitam la Brașov, care e un oraș turistic și care în perioada asta are foarte mult de suferit, pentru că tot ce înseamnă business din zona asta de turism acum e mort, e pe linie moartă. Hotelurile sunt închise, restaurantele, unele dintre ele s-au adaptat la livrări, la domiciliu, dar în mare este un mare recul pe tot ce înseamnă zona asta. Pe de altă parte, apare o nevoie nouă, nevoia de a avea camere și spații pentru personalul medical, nevoia de a avea mese calde pentru medici, pentru cei care nu mai pot să iasă din casă și așa mai departe. Dacă am privit totul drept un sistem interdependent, am putea să creăm niște mecanisme prin care să susținem într-o parte și să ajutăm în alta. Adică să găsim acele zone de win-win, în care poate dacă tu ca autoritate locală constați că ai nevoie de să livrezi niște mese calde unor persoane aflate în situații de risc, iei mesele alea calde exact de pe piață locală și susții niște business-uri. Deci genul acesta de exerciții de a lucra împreună și de a integra ar trebui să fie pe masă acum, în perioada asta de criză. Ce va însemna după, iar e important, pentru că aici mă voi referi la foarte concret la contextul Brașovului, unde pe lângă turism avem câteva industrii și câteva verticale dezvoltate, una dintre ele fiind zona automotive. Dar avem o problemă, pentru că de la noi din oraș pleacă foarte mulți tineri. Dacă vrem să dezvoltăm și să păstrăm tinerii, pentru că la ora actuală nivelul salarial mediu pe segmentul ăsta 20, 30, 40 de ani este sub al altor orașe mari. Și atunci absolvenții de licee de top pleacă în proporție foarte mare. Pe de altă parte, tot ce va însemna economie la nivel european se va modifica. Și asta înseamnă că discutam de uneori cu Dragoș pus la rumâine, îl voi avea invitat și pe Dacian, care și-am avut câteva discuții preliminare despre cum se văd lucrurile de la nivelul acela. România are o carte mare de jucat la nivel național, ca stat, în ce măsură anumite segmente strategice și anumite industrii se vor reloca. Nu vor mai apela atât de mult la China, ci vor rămâne localizate în Europa. Și acolo, având o forță de muncă ieftină și bine calificată, noi am putea să jucăm un rol important. Ori toată relocarea asta se va face evident în zonele urbanizate. Deci și Timișoara, și Constanța, și Brașovul, și Clujul, și Iașul, cu toții ne vom lupta, de fapt, pentru genul acesta de oportunități. Și aici lucrurile devin foarte concrete. Cât de bună e universitatea pe care o ai, cât de bună e forța de muncă pe care o califici, câte spații de birouri de clasă A, și acolo se văd diferențele. În ce măsură o administrație locală a știut să dezvolte astfel de oportunități pentru investitori sau a făcut doar mall-uri și diverse alte spații de consum. Și astea sunt subiecte pe care va trebui să le avem într-o dezbatere și multe dezbateri, de fapt, la Brașov și să vedem cum adaptăm, cum ne adaptăm. Pentru că senzația încă de dinainte de criză, intrând în anul ăsta, era că Brașovul rămâne în urmă, comparându-ne cu alte orașe mari, cu alte centre similare. Le-am și numit anterior. Și în măsura în care vom ști să facem, să rezolvăm ecuația asta cu mai multe necunoscute, în plan local, Brașov va beneficia și se va adapta la contextul de post-criză. Iar e foarte important toată treaba asta să se facă în văzul oamenilor, pentru că la ora actuală nu se întâmplă asta. Deși de 3 ani de zile noi cerem în plan local să existe consultări publice, singurele dezbateri relevante au fost organizate de noi. Și cu toate că am organizat dezbateri cu sute de oameni și am strâns zeci de mii de semnături pe diverse petiții, în continuare, acum în perioada de criză se taie pădure din jurul Brașovului, în continuare se desfințează locuri de parcare fără să fie nimeni consultat și suspiciunea e că se va amenaja o parcare sub parcul central, împotriva căreia noi am militat, și apar din nou dezvoltări imobiliare pe dealurile din jurul Brașovului. Se anunță o ședință de Consiliu Local la finalul lunii ăsteia în care va fi pe agenda prelungirea unui puz care distruge niște dealuri verzi din zona Șchei. Și toate lucrurile astea se întâmplă pentru că vrea cineva, dar nu întreabă pe nimeni. Adică nu există o consultare reală și cred că de acolo ar trebui început tot. Și acolo e diferența majoră între felul în care facem noi lucrurile și în care le face actuala clasă politică. Vrea cineva, dar nu întreabă pe nimeni pentru că știe răspunsul.
Nu. Evident că brașovenii nu-și doresc să se distrugă spațiile verzi de acolo și se forțează nota, cum s-a forțat întotdeauna. În Constanța avem o problemă majoră pe partea asta și, din păcate, am fost nevoit să formulez o plângere penală pe care o voi depune cât de curând. Dar, da, până la urmă, situațiile de criză pot fi și oportunități și trebuie să vezi nișele care se creează. Acum, fiecare își adaptează programul, pentru că ne-am schițat cu toții niște idei pe care să le promovăm pentru candidaturile noastre. Se resetează totul și se reașează prioritățile oamenilor, prioritățile comunităților, iar noi avem obligația să vedem care sunt aceste priorități, nu ale noastre, ci ale oamenilor din jurul nostru și care sunt oportunitățile de care ai vorbit, Alen. Da, cred că dacă pot să zic cumva două idei de priorități, nu știu, noi, vechi, pentru noi, noi cumva nu e neapărat nou, dar în contextul ăsta poate. Și nu știu, Alan, tu ești masterul timpului să ne spui când să ne oprim ca să nu adoarmă lumea în fața calculatoarelor. Nici o grijă, au adormit de mult, suntem doar noi trei. Da, par să intre alții, deci cred că sunt valuri care adorm. Ok, bine. Vreau să zic că dacă ne întrebăm cumva care e câștigătorul cel mare a acestei crize, cred că e foarte clar că e digitalul. Orice e digital, acum simțim că acolo e viitorul. Știam asta și înainte, dar acum cu atât mai mult. Iar eu cred că administrația locală sau administrația publică în general, care oricum este în urmă cu 10-20 de ani, ar trebui să nu doar să devină cumva digital în sensul că punem la dispoziție pe internet câteva formulare, ci ar trebui să devină un pionier, cineva care împinge în fața procesul digitalizării a societății cu idei noi, cu creativitate, cu date deschise. Și acolo, bineînțeles, vorbim nu doar de digitalizare ca un proces tehnic, vorbim de participare, de transparență care este posibil cu digitalizarea. Și cred că dacă noi, ca și cei care lucrează în administrație și în politică, o să împingă această digitalizare în față, atunci sigur România și orașele noastre o să avem de câștigat. Dacă nu se face chestia asta, pagina web a Primăriei Timișoara, pe bune că e încă același ca și acum 20 de ani. Pe bune, nu e o glumă, nu e retorică. M-ai făcut curios, uite acum intru să văd. Intrați primariatm.ro și o să vedeți, o să vă simțiți ca în anul 2002, cred că. Și deci dacă ratăm această... Ai reclamă pe pagina aia? Că e un pariu că sunt câteva link-uri accesări acum. Dacă intrați pe dominicprimar.ro, atunci o să vedeți un website mult mai clean și mai din anul 2020. Dar zic, dacă ratăm acum șansa asta, atunci chiar pierdem trenul și nu o să mai avem nicio șansă la nivel european să atragem oameni buni, să avem o calitate ridicată de viață. Și poate doar o altă idee la nivelul economic, pentru că clar că ne așteaptă, din păcate, o criză economică numai evitabil. Și cred că ce ai zis e foarte important, Alan, să ne gândim cumva la cum se schimbă structura mondială a economiei și cum putem să folosim asta pentru o șansă cumva readuce producție în România și așa mai departe. Și cred că e cumva important să avem două părți a strategiei noastre. Pe de o parte, cred că ne învață criza asta că un anumit grad de autonomie economică este important și aici chiar vorbesc de autonomie, de economie locală. Cred că dacă luăm ideea de economie circulară locală, deci cât mai multe produse să fie făcute aici, să fie concepute aici, să fie vândute aici și cumva să refolosim resursele la nivel local, cred că reziliența noastră față de șocuri economice
cum vedem acum, o să crească mult mai mare. Deci cred că componenta asta de autonomie a economiei locale o să fie foarte important, dar în același timp, și acolo cumva foarte, foarte ferm, cred că trebuie să fim, să nu cumva propagăm ideile astea naționaliste, să ne închidem economia, să fim independenți de toți ceilalți, să închidem granița, să nu mai exportăm nimic. Deci să nu cadem în acest extrem, ci mai degrabă să înțelegem și să anticipăm cum se restructurează economia europeană și să ne integrăm în această nouă economie europeană. Deci cele două părți, economie locală, economia circulară, să întărim aceasta și să ne integrăm și mai bine și cu mai multă anticipare în economia europeană, atunci sunt sigur că orașele noastre pot câștiga și bineînțeles că cred că Timișoara în primul rând poate câștiga, că noi suntem și în vest și aproape de restul lumii. O tușă de patriotism local, mi-a plăcut. Stelian, nu știu dacă tu vrei să ne arăți ceva acolo. Da, e horror site-ul vostru, Dominic. Da, eu mă uitam apropo de asta când am remarcat fotografia primarului Nicolae Robu, zici că e tăricianul în afișele de la europarlamentare. E un pic mai tânăr în poza decât în realitate, da. Since 2000. Da. Bun, am primit o întrebare și cred că după întrebarea asta putem să ne pregătim de închiderea discuției. Corneliu ne întreabă cum facem să salvăm orașele noastre de la mutilări urbanistice, știind că reprezentăm orașe frumoase cu patrimonii culturali istorice bogate, de care primarii eterni își cam bat joc de mult timp. Iar Făgădău, zice și Corneliu, Făgădău e un fel de Mazăre 2. Deci cum facem să salvăm orașe de la mutilări urbanistice? Păi, uite, Constanța nu mai poate fi salvată de la mutilare, ea e mutilată, din păcate. Ce se poate face este să cosmetizezi, să ascunzi părțile care au fost distruse și să pui în valoare alte zone, să pui în valoare zona veche, peninsulară, care e extraordinar de frumoasă. Sunt multe lucruri de făcut. În primul rând, cum putem face concret, e să ajungem acolo în funcțiile acelea cheie, după care să propunem o serie de măsuri prin hotărâri de consilii locale pe care să le promovăm. Este în dezbatere publică, spre exemplu, în Constanța, de foarte multă vreme, un proiect de hotărâre de consiliu care se referă la suprafețele verzi minime pe care trebuie să le respecte proiectele urbanistice. Dacă vrei să adopți un PUZ sau să aprobi o autorizație de construire, ar trebui, potrivit unor reglementări, să respecti anumite suprafețe minime verzi. Nu s-a adoptat acea hotărâre nici până acum, deși e în dezbatere, cred că de vreo 2 ani de zile. Am făcut propuneri de modificare, de amendare, ele au rămas în sertar. Sunt altele referitoare la activitatea asta care pe mine mă scoate din ale mele, de toaletare și tăiere, corecția a coranelor. Pe alineamentele străzilor din Constanța și a bulevardelor s-au distrus toți arborii. E vorba de tei de zeci de ani, care erau la maturitate și erau foarte frumoși, s-au distrus pur și simplu. Dar ce să spun, asta e o mică parte. În primul rând, în Constanța trebuie să aducem investitori și să arătăm lumii că putem construi, pentru că riscăm să cădem în extrema cealaltă. Să urăm investitorii, să urăm cei care acționează în domeniul imobiliar. Nu, ei trebuie să fie parteneri, trebuie să înțeleagă și ei foarte bine că ne dorim să dezvoltăm comunitățile noastre, dar să le dezvoltăm într-un mod armonios, într-un mod coerent, astfel încât să ne bucurăm cu toții de rezultat și să nu ne simțim în propriile noastre orașe ca în niște zone pustii, în care predomină betonul și pur și simplu te simți străin, alienat, te simți fără niciun confort.
trebuie să adoptăm în Constanța. Planul urbanistic general a fost votat în 1999, de atunci este prelungit la intervale diferite de timp. E clar că e depășit și ne aflăm în fața unor puzuri, a unor abuzuri de puzuri, să zic așa, da? Și profită. Agenții, investitorii, societățile comerciale profită. Ele fac bani, cu asta se ocupă. Nu țin de o morală pe care noi am avea-o în vedere. Lucrul ăsta trebuie să facă primăria, să traseze liniile pe care să se meargă și să dea direcția și să stabilească linia de dezvoltare a unui oraș. Așa se face ordine. Dominic? Da, râd pentru că fix ultima întrebare cumva este cea despre care cred că fiecare dintre noi ar putea să vorbească încă o oră și clar că e tema, una dintre cele mai importante teme pentru noi toți. E interesant că fix acum o oră am primit un mesaj unui elev din Timișoara care trăiește într-o zonă istorică, Iosefin, într-un cartier istoric și zice că așa îi doare să vadă că totul e în paragină și ce idei am eu să fie mai bine. Aș vrea să zic doar două chestii foarte scurt, cât de scurt pot. Nici noi nu avem niciun pug în Timișoara, nici măcar prelungit. Deci pugul nou, în ghinimele, a fost făcut acum 10 ani și de 10 ani se chinuie administrația locală să primească toate avizele și totul ca să în sfârșit să intre în aplicare, în vigoare acest pug. Ceea ce e o situație, bineînțeles, ca și la voi, că fiecare face puzuri așa cum vrea, fără nicio idee generală pentru cum se dezvoltă orașul. Două idei. În primul rând, cred că iarăși trebuie să avem o privire specifică pentru fiecare cartier. Nu să privim dezvoltarea orașului ca ceva ce se întâmplă în centru și ce se întâmplă în jur, cumva fiecare face ce vrea, ci fiecare cartier merită un plan foarte bine gândit de dezvoltare în care includem aspecte economice, urbanistice, sociale și așa mai departe. Noi în Timișoara avem norocul de a avea niște cartiere crescute cumva istoric, cu centre proprii în cartier, care ar putea să servească ca cumva centre secundare față de centrul orașului. Deci neapărat avem nevoie de un focus mult mai mare spre cartiere. Și în al doilea rând, pentru că la noi, bineînțeles, o problemă uriașă sunt clădirile istorice. Avem cele mai multe clădiri istorice în România. Fațadele arată groaznic. Orice timișorean care merge în vizită la Sibiu vine înapoi plângând și cu o inimă frântă, pentru că vedem ce s-a putut acolo și ce nu s-a făcut la noi. Singurele cumva renovări din partea primăriei s-au făcut în centru și asta a fost un proiect european preluat de administrația anterioară, deci în ultimii 8 ani nu prea s-a întâmplat nimic nou. Și acolo vreau să spun doar o singură chestie, pentru că de multe ori ne gândim în primul rând la bani. Noi vedem în Timișoara că nu sunt neapărat doar banii problema, chiar dacă clar că e scump să renovezi o fațadă, dar noi am avut inclusiv fonduri care nu au fost accesate, fonduri care a trebuit să fie date înapoi băncilor, de exemplu, care au pus la dispoziție aceste fonduri, pentru că nu au fost accesate. Și ce lipsește la desăvârșire este o consultanță pentru, de exemplu, asociații de proprietari care vor să-și renoveze fațadele, unde mers super, super complicat, super complex, îți trebuie multe hârtii, avize, să lucrezi cu arhitecți și așa mai departe. Și un proces fără ajutor, nu poți să treci prin acest proces și mulți se sperie pur și simplu și se blochează și nu reușesc nici măcar să depună actele necesare pentru a accesa niște fonduri. Și aici cumva ne întoarcem unde am început această discuție. Cred că trebuie să regândim felul în care administrația publică comunică cu cetățenii, în care colaborează cu cetățenii. Administrația publică trebuie să fie
legătura între cetățeanul și sistemul administrativ și sistemul privat și nu un zid între cetățenii și administrație. Și avem un sisteme care cumva se închid ca un zid și noi, cred că generația noastră de politicieni, trebuie să intrăm acolo și să spargem zidurile și să învățăm din nou sistemul public să comunice cu cetățenii și să colaboreze cu cetățenii, pentru că nu totul este despre bani. Și asta o să ne ajute, asta o să fie, cred că, elementul cel mai important să ne ajute să trecem și printr-o criză economică, unde o să fie o lipsă de bani peste tot, în toate domeniile, și cu atât mai important o să fie comunicarea și colaborarea. Foarte bune lucruri cele pe care le-ați spus și răspunsurile pe care le-ați dat. Nu o să le repet, deci nu o să repet ce a zis Elian legat de spații verzi și nevoia de spații verzi și felul în care autoritățile se raportează la ele sau acționează asupra lor. Hai să ne uităm, în primul rând, o perspectivă optimistă. E un moment crucial, critic, din punctul meu de vedere. Iar din ce vă aud pe voi, ne aflăm într-o situație similară. Pentru că și la Brașov, planul urbanistic general este în procesul de refacere. Și la Brașov, planul urbanistic general actual este pe structura unui plan elaborat prin anii 1985, când se vorbea despre demolări, când s-a făcut zonarea. În mare, poate 90% din zonarea actuală a zonei de protecție și așa mai departe e de atunci. De atunci nu s-au mai făcut cu adevărat studii istorice și o adaptare a zonelor respective. Și am descoperit asta când am reușit, alături de societatea civilă din Brașov, să oprim un proiect care construie efectiv un monstru pe un deal, peste zona veche, un bloc gigantic, de inițial era P+14. Și asta pentru că acolo rămăsese din anii dinainte de 89 proiectul unei statui a lui Stalin. Nimeni nu s-a întrebat, de fapt, de ce acolo e o bucată în care poți să construiești regimul ăsta de înălțime. Cum a rămas de atunci, de ce nu l-a modificat nimeni. Doar că existând în pug acel regim, cineva a zis gata, facem un bloc. Evident că toată lumea a reacționat și am aflat cu toții la momentul potrivit, când se putea face ceva pe zona asta, iar proiectul a fost blocat. Și m-am luptat în Brașov cu câteva proiecte care afectau în mod iremediabil, fie dealurile verzi, care au și rolul ăsta de peisaj, de fundal pentru Biserica Neagră, pentru toată arhitectura orașului. Deci cred că, într-adevăr, avem instrumentul ăsta de politică publică numit Plan Urbanistic General. Practic, el ar trebui să fundamenteze o viziune de dezvoltare a orașului pe 10 ani de zile. De aceea e un document pe durată lungă. Iar faptul că avem aceste puguri acum în procesul de refacere, pentru fiecare dintre noi viitori primari, este o oportunitate. Nu pornim cu un bagaj. E un bagaj pe care putem să-l modificăm cu studii istorice, cu o strategie nouă de dezvoltare și toate lucrurile astea. Al doilea factor important e faptul că începe un nou ciclu programatic. Vom avea o nouă șarjă de fonduri europene. Asta vine automat cu o revizuire a strategiilor locale de dezvoltare, acele planuri integrate sau strategii integrate de dezvoltare, PIDU și SIDU, cum au fost făcute ele în 2007 și în 2014. Și este din nou un moment bun să redefinim. Iar dacă facem toate procesele astea cu adevărat participativ, să implicăm societatea civilă, să implicăm mediul economic, să implicăm mediul universitar, putem ajunge la un cu totul alt nivel în ce înseamnă dezvoltarea unui oraș. La final, la Brașov, avem câteva întrebări pe care nimeni nu le pune în spațiu public. De genul, câți oameni vrem să avem și în cât timp? Cum va arăta Brașov în 10 ani de zile? Unde vor locui oamenii ăia? Pentru că s-a dezvoltat mult, s-au construit niște zeci de mii de apartamente față de momentul 1990, dar populația a regresat. Deci avem aparent o inflație de apartamente. Evident că și nevoile noastre și standardele noastre s-au schimbat odată cu evoluția, dar se pune problema câte apartamente avem nevoie și ce tip de apartamente. Pentru că, mă uit, s-a construit mult, dar fără o viziune. S-au construit cartiere care arată ca niște ghetouri, care n-au străzi asfaltate, sunt blocuri în care lumea stă și nu există racordare la utilități. Ceea ce în secolul 21 și într-un oraș european de dimensiunea Brașovului pare de-a dreptul de neconceput.
Ori lucrurile astea le putem face schimbând radical modul în care ne raportăm la dezvoltare și la politică. Cumva, cred că zona asta de dezvoltare imobiliară vine și asta oriunde în lume, vine cu o presiune foarte mare, o presiune imobiliară. Iar ce mi-amintesc din perioada în care lucram într-un mediu internațional și călătoream mult, într-o comunitate mică din Scoția, vorbeau oamenii și spuneau, vrea cineva să vină să construiască un mall. Și noi nu îi lăsăm până nu ne fac pod, până nu ne fac o conexiune cu comunitatea cealaltă de la 10.000 de distanță și așa mai departe. Practic, puterea într-o societate normală e la nivelul cetățeanului. Iar în sistemul nostru legislativ există ideea asta de consultare publică, de aia nu se respectă. În momentul în care punem putere acolo, la nivelul cetățeanului și valoare pe consultarea respectivă, care în perioada asta nu se produce, nu există, e doar o bifă undeva, în momentul acela vom avea o reechilibrare de forțe, iar factorul politic ar trebui să apere exact interesul ăsta și să acționeze în sensul reechilibrării forțelor. La ora actuală, factorul politic în prea multe locuri este sclavul acelui interes al investitorului. La final, când ai un triunghi format din societate, din cetățeni, investitori și reprezentanții cetățenilor, adică partea administrativ-politică, când ai echilibrul ăsta, se pot produce miracole. Dacă nu îl ai, e doar o anumită direcție pe un anumit interes. Cam asta ar fi. De obicei vorbesc destul de puțin, dar vă mulțumesc că m-ați provocat și că v-am avut parteneri într-un dialog pe care eu îl consider foarte plăcut și pe care mi-ar plăcea să-l repetăm, Eu mă bucur foarte mult pentru că, uite, așa se întâmplă în criză, pentru că Stelian, de fapt, mă invitase deja, cred că în octombrie, noiembrie, să vin la Constanța pentru o dezbatere între mai mulți candidați de primar și eu tot am zis, dar e greu și timpul și până la Timișoara, Constanța, așa de departe. Și uite, acum ne este așa de ușor și dezbatem cumva din sufrageriile noastre și asta e o șansă nouă. Uite, așa ne-a unit și ne-a adus împreună coronavirusul. Așa e. Vedem partea bună. Din orice întâmplare de genul ăsta putem extrage și niște elemente care să ne ducă înainte. Și avem multe motive să ne adunăm forțele și să începem să construim. Da, de mâine vine generația nouă. Așa. În războiul stelelor. Avem chef și energie de construit și sper că cei care ne ascultă și ne urmăresc o să construiască împreună cu noi. Corect. Vă mulțumesc mult. Vă mulțumesc mult, Alen. Și pentru o discuție. Aveți grijă de voi. Aveți grijă, stați sănătoși, aveți grijă de cei dragi și să ne revedem cu bine post-criză, să ne punem pe la treabă. Sănătate tuturor. Numai bine. Pa, pa.